ce vedeți pe internet. Dacă mai țineți minte acest videoclip, știți că v-am povestit în urmă cu câteva luni despre boți și rețelele de boți care folosesc inteligența artificială pentru a sparge conturi și pentru a răspândi știri false. Se pare că deja s-a activat un astfel de botnet special pentru România, pentru că am văzut deja de peste o săptămână aceleași reclame sponsorizate și o să vă dau 2 exemple de conturi care au sponsorizat aceeași știre similară care nu are nicio bază reală, dar nici nu declară ceva specific. Prima este reclamă sponsorizată de un cont DJ Akhil, care pare fi un DJ indian, în care apare o imagine unde Mihai Gâdea pare a fi dus cu forța de jandarmerie și spune: Mihai Gâdea a șocat lumea, dacă nu ar fi fost camera foto, nimeni nu ar fi crezut. Am vrut să aflu adevărul și am investigat această fotografie, am aflat că este din 2018, de când a fost arestat jurnalistul german Paul Wagner. Fotocredit Adrian Câțu. Cineva chiar îl atenționează într-un comentariu despre faptul că cineva îi folosește ilegal contul de reclame. Al doilea cont pare să aparțină unui actor colombian, Brian Jordan Alvarez, și aici mesajul este același, doar imaginea diferă. Am investigat acea fotografie și am găsit-o pe cea originală, care este de fapt de la arestul fraților Tate. Sper că puteți vedea bine toate similitudinile. Geaca este aceeași, pantalonii sunt identici și polițiștii sunt aceiași. Am dat report acestor reclame, dar cred că este doar începutul și în curând vor apărea campanii de știri false la scară largă. Cu ce scop sponsorizează cineva aceste știri false? Nu știu, dar în general se folosesc pentru a discredita o persoană publică și voi încerca să găsesc detalii dacă timpul îmi va permite. O zi frumoasă, prieteni, și aveți grijă la știrile care circulă online. Nu putem fi niciodată siguri care este adevărul. Unele sunt manipulări clare, iar altele sunt mai subtile.